Bun găsit, dragilor! Preparăm astăzi ceva pentru prânz și o să fac somon norvegian la air fryer cu o salată lângă. Avem aici două fileuri de somon norvegian gata condimentat, cumpărate de la Lidl. Numai acolo găsiți astfel de somon. Da? Cam așa se prezintă. E gata condimentat, după cum v-am spus. Și e foarte, foarte bun și hrănitor. Da? Conține multă proteină, omega 3 și vă ajută să nu vă îngrășați. Așa, l-am pus în cuva de la air fryer. Băgăm noi air fryer în priză. Așa, și îl punem prima dată pe programul de pește la 140 de grade timp de un sfert de oră, după care o să-l mai pun la încă 7 minute încă 7 minute la 200 de grade. Așa fac eu somonul, fileul de somon la air fryer. Deci 140 de grade un sfert de oră și încă 7 minute la 200 de grade. Până să face asta, hai să ne apucăm să facem salata aferentă pe care o vom servi lângă fileul de somon. La salata noastră o să folosim niște salată pastel din asta iceberg. Vedeți, avem salată verde, salată roșie, rucola. Așa. Este suficient. Voi mai folosi un avocado. Voi curăța acum avocado. Facem o salată simplă, așa, fără prea multe socotel prin ea. Da? Punem aici frumos avocado. Ăsta e un fruct care mie îmi place foarte mult să-l consum ca atare sau în salată sau cu ou înăuntru și făcut la air fryer. Foarte bun și foarte sănătos. Așa. Vom pune acum un pic de sare. E suficient. Voi pune un pic de ulei de măsline. Este suficient. Și voi pune și niște brânză în salata mea. Uite așa. Aici am terminat-o și am mai luat niște brânză de la Five Continents, telemea puțin sărată de Botoșani. O să pun un pic și din trânsa. Hai să scurg un pic saramura asta, așa. Și după cum vedeți, asta e tăiată bucățele așa. O să tai și eu jumătate dintr-una. Uite așa.
Presărăm frumos aici. Da, și este suficient. Acum vom amesteca salata. Uite așa. Gata cu salata. Am terminat cu salata, dragilor, și acum vreau să fac un mușdei de usturoi. Voi folosi o căpățână de usturoi, câțiva căței din această căpățână și iaurt Napolact Bio pentru usturoiul, pentru mușdeiul nostru, ca să-l punem la pește. Mai întâi curățăm câțiva căței de usturoi. Na, hai că programul pentru pește s-a terminat. Cele 15 minute au trecut și vreau să vă arăt cum arată. Programul de pește e făcut pentru cei care doresc peștele mai nefăcut. Făcut mai puțin. Deci, cam așa se prezintă peștele pus la programul de pește. Mie nu-mi place așa. Mie îmi place mai făcut. Așa că îl punem aici. Apăsăm la 200 de grade, da? Încă 7 minute. Și dăm bătaie. 7 minute la 200 de grade. Între timp, eu la salata mea o să pun și o ceapă. Mie îmi place ceapa foarte, foarte mult. Voi toca și eu o ceapă aici și mă voi ocupa de mușdei. Am curățat câțiva căței de usturoi, ceva mai mulți, deoarece la fel eu sunt un mare fan al usturoiului, un mare fan al cepei, da? Sunt foarte, foarte bune pentru organism și pentru sănătate, și ceapa și usturoiul, și de fiecare dată când avem ocazia, e recomandat să le folosim, să nu fugim de ele, da? Chiar dacă după ele, îți miroase gura, să spun așa, te speli pe dinți, iei o gumă de mestecat, da, e recomandat să le consumi când ești acasă, nu când mai pleci pe undeva, să nu deranjeze mirosul cepei și al usturoiului, dar e recomandat să fie consumate în cantități mari, de ce nu, și cât mai des. Hai să ne apucăm să tăiem ceapa și să facem mușdeiul. Ceapa asta în salată face toți banii. Uite așa o fac. Așa îmi place mie să pun ceapa în salată. Uite așa. Credeți-mă, e foarte, foarte bună pentru organism. Și ceapa și usturoiul. Și foarte gustoasă. Da. Nu fugiți de ea. Nu fugiți de legume, dragilor. Uite așa. Și să vedeți voi ce prânz bun și hrănitor îmi iese mie astăzi. Uite așa, amestecăm din nou ceapa cu salata, cu brânza și cu avocado, care este jos. Uite așa. Vă spălați bine de tot pe mâini și amestecați salata fără niciun fel de grijă și problemă, da? Uite așa. Așa, și acum ne vom apuca să facem usturoiul, să îl zdrobșim. Ne vom folosi de un
Dăm salata mai încolo și ne vom folosi de un castronel și de zdrobșitorul pentru usturoi. Da, punem căței aici, uite așa. Și hai să vă arăt. Ia cât. Vom folosi de cuțit. Așa. Mai departe, încă 2. Opa! A sărit un pic aici. Și tot așa până când facem tot usturoiul. Gata, am zdrobșit usturoiul. Da? Acum vom pune iaurtul peste usturoiul nostru. Iaurt bio de la Napolact. Îl vom amesteca, îl vom omogeniza cu iaurtul, usturoiul. Punem un pic de ulei de măsline, așa se pune în sosul nostru. Este suficient. Punem un pic de sare. Este suficient. Și acum omogenizăm. Între timp e și peștele gata, l-auziți că s-a terminat de făcut. Ne vom uita îndată și la el și îl vom scoate, să vedeți ce fain e. Gata, sosul este gata. Hai să ne uităm la pește. Gata, peștele nostru este făcut. Uitați-vă ce bine a ieșit. Da? Îl vom pune îndată pe farfurie. Deci, dragilor, cam așa se prezintă farfuria mea pentru astăzi. Am transferat salata aici. Vedeți că farfuria mea este formată mai mult din salată, da? Salata este pe primul loc. O salată foarte sănătoasă, ați văzut foarte bine ce am pus în trânsa. Cele 2 fileuri de pește, de somon norvegian și sosul respectiv, sosul de mușdei de usturoi. Da? Făcut cu iaurt, cu ulei de măsline, cu un pic de sare și cu usturoi. Mai am aici, în caz că mai îmi trebuie. Hai să vedem cum a ieșit peștele. Punem un pic de sos din ăsta de usturoi, un pic de avocado și peștele respectiv. Da? O minunăție. O minunăție. Uite cum e făcut. Da? Deci, perfect. Exact ca la restaurant. Îl face airfryer-ul. Da? Uite așa, cu un pic de sălățică. Îl tăvălim un pic prin mușdei pe aici. Uite așa.
o masă sănătoasă și gustoasă. Dragilor, abonați-vă la canal dacă nu v-ați abonat. Da? Puteți să deveniți și membrii canalului, da? Prin butonul alătură-te sau join. Noi să auzim numai de bine, vă doresc multă sănătate, Doamne ajută, încercați rețetele la air fryer și să ne auzim cu bine la noi și noi episoade. Bye!